Bună și m-am regăsit cu acest episod. Eu sunt un nou YouTuber, dacă mă întrebați, și ăsta e primul meu video de pe acest canal. Canalul meu se cheamă Gamer din aia, nu știu cum se zice. Apoi vă pun canalul meu în comentarii. Și astăzi o să ne jucăm Roblox, la cum vedeți voi. O să dau la cu jocul mai încet ca să mă vedeți. Așa. În acest joc trebuie să vă scufundați pentru Brainrots. Da, ați înțeles bine. Trebuie să notăm pentru Brainrots, cum vedeți acolo jos. Așa, hai să luăm Brainrots acum. Uite, vezi? Hai, ce Brainrots să luăm? Unul bun. Uite ăsta. Cum ai sus, la suprafață. Dacă nu vine rechinul. Și acolo sus mai avem și oxigen. Dacă nu avem oxigen, murim. Așa. Acum luăm bani și ne zice să luăm oxigen, upgrade. Upgrade-uri de oxigen. Să mai luăm unul. Așa. Acum am făcut tutorialul. Poate o să vină o parte a doua sau nu o să vină o parte a doua sau o să postez alte jocuri. Cam o să vă zic cu ce postez eu. Eu postez cu Free Fire și Roblox. Să-mi scrieți în comentarii ce joc să postez în episod celălalt, Free Fire sau Roblox. Așa, hai să mai luăm alți Brainrots, hai să lăsăm acest deoparte, hai să luăm alți Brainrots. Așa, luăm Boneca. Boneca. Mai aveam oxigen acolo sus, mai un leac și vreau. Așa, am pus ăștia Boneca și Sushi. Bă, cam arată bun situația acum când ne jucăm. Golul meu e să ajung la 1 bilion. Sau la 1 milion. Da, golul meu de la acest episod să ajung la 1 milion. Așa că luați-vă mâncarea și stați pe canapee sau în pat sau unde sunteți și sper că să vă placă acest video. Ok, hai să nu mai vorbim și să luăm Brainrots noi. Uite să Sushi Neon. Mai aveau leac și se duce. Ați văzut doar? O secundă. Așa, bun. Spune să jos. Așa. Cam, dacă vreți să-mi dați ad, numele meu de pe Roblox e ăsta. Românul Barzos 6672. Dacă vreți să-mi dați ad, că eu sunt nou la Roblox și n-am prieteni, am 0 prieteni, știi, și vreau să am și eu niște prieteni, adică voi, că voi sunteți abonați mei, abonații mei. Hai să mai luăm Brainrots. Hai să mai mergem o leacă mai în jos ca să mai luăm alții. Oh my god, văd ăsta de 205, uite la 400. Oh my god, foarte. Oh my god, mai am aer. Oh my god, mai am aer. Oh my god, am luat aer, mi-am luat. Oh my god, ai venit și muream. N-avem spin. E trebuie 10 diamant, avem 4. Da, cam facem repede în locul ăsta. Așa, să ne cumpărăm oxigenuri. Ok. Am upgradat oxigen. Carry. Vai, 500k ca să iau mai mulți Brainrots. Haide înapoi jos. Hai jos de tot ca să luăm alți Brainrots mai buni.
Suntem în common aerea. Hai. Hai, mai am aer. 500 mă dat. Ia-l. Mor. Nu, mor, nu. Iau damage, nu mor. Hai, Firar, am murit. N-aveam oxigen, n-am destul oxigen să mă duc acolo jos. Hai să mai cumpărăm. Și mi-a dat la trade. Chiar asta zic și eu dacă îmi dă și mă îmbrirut. Can I have one brain rot? Bine că am scris brain rot. Autocorector. Așa, bun, hai să luăm daily chest. Lucky block. Unde? Vai, ce mi-a picat! Vedeți? Sapphire. Event. Și nu de cap. Vai, mamă. Hai să vindem ăștia, că nu ne trebuie. Da, că acum, cum am zis prima, eu sunt nou la acest canal și dacă vreți să-mi dați și voi un subscribe și un comentariu dacă vreți. Subscribe și like dacă vreți, că nu vă costă mult, e gratis. Așa, bun. Uitați câți bani avem 2 milioane. Foarte mult. Trebuie să cumpărăm o grămadă de oxigen ca să ne ducem mai jos. Uitați-vă la cât vă ducem. Ne ducem mai... Acum... Scuzați-mă dacă auziți așa cum mă mănânc nasul. Scuzați-mă. Scuzați-mă dacă auziți asta. Nasul meu mă cam prude. Oh my god, mor iarăși. Nu e că mor. Bananita. Oh my god, mor. Nu. Du-te! Nu! Ai, Firar. Am murit. Nu-i corect. Am murit. Iarăși am murit. Hai să facem mai mulți bani ca să luăm oxigen. Hai la rebirth. Ok, puteți să-mi dăm... Ne trebuie un boneca și un pensil. Ne trebuie boneca. Uite pensil. Am luat pensil și ne trebuie boneca acum. Da, ne trebuie boneca. Unde-i boneca? Boneca ambala. Fani mă, de cât fac ăștia. Mă duc, tu vii cu mine acasă. Mă dă glângă. Mă sper să se spaune un un bonec ambalabil care trebuie la rebirth. Bun. Hai să luăm și ăsta. Bicicletera, Ruby. Nu știu dacă voi auziți sfândul sau alea, că ridic volumul mai tare. Ok. Ca să auziți și voi jocul. Ok. A spălat un boneca? Nu cred. Păi, uite. Ca să luăm sau ca să facem rebirth. Ok, hai să-l punem în baza noastră. Ok, hai să facem rebirth. Am dat rebirth. Bine. Am dat rebirth. Hai să luăm oxigenul, că ăsta e important. Ăsta e foarte important. Avem 200 și putem să cărăm mai mult acum. Putem să luăm câte două brejuți. Hai, mamă, și are ăsta. Multicale, avem secret.
Vai, vreau și eu acum. Uite, am zis că golul meu îi se ajungă la 1.000.000. Băi, hai să schimbăm golul. Golul nostru adică nu avem niciun gol. Adică nu avem niciun gol. Golul nostru e ca să devenim buni. Atât. Ok, hai să ne ducem jos. Ce ne trebuie la reboot? Ne trebuie cactus. Și ăsta, melonote. Nu știu cum se zice. Vino încoa. Melonote. Hai să ridic jocul. Așa. Ca să auziți și voi jocul. Și îmi trebuie un cactus hipopotamo. Bă, sper ca să se spawneze. Sper ca să se spawneze un... Uite-l! Ca să se spawneze fix acum că l-am zis. Boneca... Cactus hipopotam. Cactus hipopotam ăsta. Cactus hipopotam. Uite, am făcut un badge. Ok, acum avem ce să facem pe bird. Să de rebirth. Cu câte mai multe rebirth-uri, cu cât mai bine. Și vreau asta. Păi are un lavaca. E mythical. E 9K. E bun. Asta e o loacă. Am văzut ceva aici. One Brainrot equals one gem. Rebirth fast speed. Dacă nu luăm Brainrot, ne dă gemuri. Ne dă. Hai să luăm din ăsta. Oxigen. Luăm și noi câte putem. 200 de oxigen avem acolo. În jos în dreapta. Cam cum vedeți ne scade. Bă, nu este nimic bun până acum. Deci hai la suprafață. Hai la bana noastră să luăm bani. Ca să ne upgradăm mai mult. Și eu o să încerc să vorbesc și o leacă mai tare ca să mă auziți. Dacă vorbesc încetul, nu mă auziți și nu vreau ca să nu mă audă abonații mei. Așa. 9 milioane, asta din pentru avem 240 de oxigen. Hai jos, ca să luăm alți breveți. Așa. Văd un ruby bananita, dar nu ne trebuie, că e doar 2K, ăsta e 1K, Sigma Boy. Hai mai în jos, poate mai este ceva mai bun. Dar ca cum vedeți, nu am mult aer. Deci sunt aici doar să văd dacă este ceva. Burgura în fraiură. N-am timp să mă duc sus. Am timp? Sau... Da, eram aproape. Eram așa de aproape. Asta ce-mi trebuie? Ne trebuie tung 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 sau și need kiwi bird. Kiwi bird. Hai să luăm ăia care ne trebuie pentru. Dar întrebarea mea, unde-s? Uite aici jos. Că eu nu le-am văzut până acum. Hai să vedem. Cam nu este, că nu vedem. Hai la suprafață, că murim. Oh my god. Vai, mam. Nu mor, iarăși. Ok, n-am murit. Ca cum vedeți, a venit eventul pirați. Și dacă te urci, sunt eventuri și aștia. Board. Oh my god, și este. O să-mi iau ăsta. Pirate Sigma Boy. Și ăsta. Pirate T Saur. Cam bune. Zice ca. Cam foarte bune.
Deci, cum am zis prima, golul nostru e doar să venim buni. Ok, să punem mesajul ăsta. Hai să dăm upgrade. Ce vrea Jax? Trebuie Braveheart. Nu. Cool Kid. Vedeți? Sunt și bun, că dacă vreți, vă dau și, dacă vreți să vă jucați cu mine, vă dau și o chestie. Acum i-am dat eu la un kilometru bicicletă, era Ruby că îi trebuia că era noob. Acum am dat eu hai să notăm ca să luăm chestiile pentru rebirth. Cam s-a dus eventul. Ce păcat. Hai să mergem. Da, că și când o să... Și eu îmi doresc acum să ajung la 1.000 de abonați. O să mă ajutați? O să mă ajutați să ajung la 1.000 de abonați? Da sau nu? Să-mi scrieți în comentarii. Dacă o să... nu pot aici, e legendarii. Hai, mamă, ce este aici? Zice și ca... Hai, mamă. Am luat, că mor acum. Am murit, babuzi! Hai! Așa. Hai să continuăm asta. Oare mi s-a dublat? What? Asta e un nou bug. Nou bug. What? Mi s-a duplicat, nici măcar nu l-am văzut. Ne trebuie tum și kiwi bird, dar nu știu de unde iau. Îți dau la bacterii. Că până acum nu i-am văzut. Uite așa. Tong. Kiwi bird și tum. Kiwi bird. Ok, am chestiile pentru rebirth. Ok. Ca la baia noastră. Așa. Azi dăm rebirth. Ok. Cam până aici a fost. Dacă vreți partea a doua din acest joc, să scrieți în comentarii dacă vreți partea a doua. Și să-mi dați și voi un like și subscribe din tot sufletul meu ca să mă ajutați la 1K. La 1K de abonați. Bine, babuzi. Pa! Vă pup!